Cum pot să mă scufund singură cu 3 semne de întrebare? Poți să pui și 70. Un singur semn de întrebare e suficient ca să se arate că e întrebare. Nu am găsit în Biblie așa ceva. Mai caută. Mai caută și pe la colțuri în Biblie. Acolo o găsești. Modelul nostru, Domnul Iisus, a apelat la Ioan să-l boteze. Eu te întreb, draga Dorina, Domnul Iisus nu este modelul nostru în toate aspectele de viețuire? Sau este modelul nostru doar în ceea ce privește botezul? Vezi cum pun problema? Că prea se marșează pe ideea aceasta Iisus modelul nostru. Uite, Iisus modelul nostru n-a fost căsătorit. Voi de ce vă căsătoriți? Păi nu e model în toate? Ca să nu mai pun problema pe partea cealaltă, cum îmi șoptește Mihaela aici, de ce nu faceți vindecări? De ce nu faceți învieri? De ce nu vorbiți conform Sfintei Scripturi, după modelul lui Isus? De ce nu vă îngrijiți ca să nu spuneți niciun lucru care nu vine de la Dumnezeu? După modelul Domnului Isus. Adică modelul Domnului Isus este model doar acolo unde ne convine? Hai să-i răspund și eu acum, dacă tot... Și uite, Dorina Ion e la mare. De ce nu încerci, de exemplu, în următorul sezon estival, că acum să presupunem că e apa rece, să mergi pe apă? Iisus n-a fost modelul tău și l-a mersul pe apă? Uite, tu i-ai răspuns cu apă rece, Dorine, eu îi răspund cu apă caldă. Dorina, uite ce încercăm să spunem noi. Domnul Hristos a fost scufundat în prezența lui Ioan acolo din motive politice, din cauza că națiunea aceea îl respingeau pe Ioan și trebuia să ducă la el să mărturisească că e de partea lui prin gestul lui, da? Asta îi spun, simplu, da? Îi mai arăt că orice om care trebuie să se, eu știu, să se întoarcă la Dumnezeu, să intre prin ușa cea îngustă, da? Trebuie să urmeze acești doi pași, apa și Duhul. Dar fiindcă tot am amintit de Duhul cel bun și sfânt al lui Dumnezeu, vreau să spun un lucru. Să înțeleg eu că n-ar trebui să mă mai scufund în apă din cauza că nu există niciun om care are autoritate de la Duhul să facă lucrul acesta în ziua de azi? Să presupunem că ar trebui să mă scufunde un om în apă pe mine. Atunci ar trebui ca omul acela să fie un om care are și botezul cu Duhul Sfânt. Fiindcă despre Ioan s-a mărturisit că s-a umplut de Duhul Sfânt încă de când era în pântecele mamei sale, da? Și s-a mai mărturisit despre ucenicii cei scumpi ai Domnului, că atunci când au mers să vestească vestea cea bună unor romani și chiar și unora care erau avizați în Scripturi, cum e cazul lui Apollo și celor 12 bărbați care mai erau acolo, da? Că i-a botezat cu Duhul Sfânt pe oamenii aceia. Cum pot eu să mă duc la un om să mă boteze pe mine cu apă când omul acela nu e în stare să mă boteze cu Duhul Sfânt? Eu asta spun. Dacă omul acela ar avea ungerea sfântă și ar fi botezat cu Duhul Sfânt el la rândul lui, atunci el la rândul lui ar fi în stare să mă boteze pe mine și cu apă și cu Duhul Sfânt. Până una alta aleg să mă scufund singur în apă, fiindcă nu l-am găsit încă pe omul acela. Dorina mi l-a dat pe Domnul ca model. Ce să înțeleg de aici? Că nu ar trebui să ne mai scufundăm noi, fiindcă așteptăm să coboare Domnul pe pământ să ne scufunde? Nu, a zis că ea n-a găsit în Scriptură. Și eu îi arăt în Scriptură acum. În Matei 3:16. De fapt, în Matei 3:14. Dar Ioan căuta să-l oprească. Eu, zicea el, am trebuință să fiu scufundat de tine și tu vii la mine. Era vorba despre scufundarea în apă. Ioan, când zicea eu am nevoință să fiu scufundat de tine, se referea la scufundarea în apă. Păi nu Ioan spunea va veni cel după mine care va scufunda cu Duh Sfânt și cu foc?
Ba da. Când Ioan zicea eu am trebuit să fiu scufundat de tine, nu se gândea la apă, se gândea la Duhul Sfânt. Da. Drept răspuns, Iisus i-a zis, lasă-mă acum, căci așa se cade să împlinesc tot ce trebuie împlinit. Atunci Ioan l-a botezat. Nu scrie Mihaela, l-a botezat? Între verbul a boteza și verbul a lăsa, voi vedeți vreo diferență? Că zice Ioan l-a lăsat, nu zice Ioan l-a botezat. Păi avem și descrierea aceasta, tot în Evanghelie, unde zice și a venit la Ioan ca să fie botezat de el. N-avem relatarea aceasta? Ba da. Păi a venit, dar acolo ni se arată intenția. Ioan boteza la Iordan. Iisus a venit la Ioan cu intenția de a fi botezat de el. Dar ce s-a întâmplat? Uite ce s-a întâmplat. Ioan a zis, nu se poate eu să te botez, că eu am nevoie de botezul tău, nu tu de al meu. Și atunci Domnul i-a spus, Ioane, lasă-mă în pace, că eu trebuie să împlinesc tot ce se cade a se împlini. Raportul în continuare nu este că Ioan l-a botezat, ci că Ioan l-a lăsat. Adică l-a lăsat în pace să facă ce are de făcut. Știi ce se întâmplă, Flavius? Este o mare, cum să spun, un mare trafic de influență care s-a făcut cu ajutorul botezului și oamenii nu înțeleg lucrul ăsta. Oamenii nu înțeleg Versetul 16. că mărturisirea pe care o faci în momentul în care te-ai scufundat în apă nu are legătură cu niciun om. Versetul 16. Da, frate Flavius, dar uite ce zice aici. De îndată ce a fost botezat. Acest a fost înseamnă că Ioan l-a botezat. Da, dar uite, eu dau pe mai multe traduceri și îl rog pe Sebi să-mi pună și mie ecranul și uite, citesc și eu de aici. Și Iisus, după ce a fost botezat, a ieșit din apă. Traducerea a doua, asta de aici, da? Iar botezându-se Iisus, pe baza acestei exprimări, ai putea să înțelegi ca în Marcu 16:16. Vorba Domnului de acolo zice, cine va crede și se va. Vorba lui Cornel Dărvășan, că fac referire la treaba asta mereu. Întrebare pe care mi-a pus-o Cornel Dărvășan în unica emisiune pe care am făcut-o la 7 TV cu el. Zice, de unde scoți tu ideea că poți să te botezi singur? Zic, vrei un răspuns? Și el da. Marcu 16:16. A, ce reflexivul. Știa Șolobanu, șoricelul de codobatura de câmpie, Corneluxul meu. Știa Marcu 16:16. Dar dacă îndemnăm pe oameni să boteze singuri, eu ce mai sunt atunci? Mucincei, ce să fii? Un învățător al Scripturii, atât. Nu e suficient? Nu mai sunt fratele care scufundă? Nu mai ești fratele care scufundă. Nu mai ești după modelul lui Ioan Botezătorul, Flavius Botezătorul? Nu mai ești Flavius Botezătorul. Înțelegeți ce vă arăt? Marcu 16:16. Cine va crede și se va scufunda. E diferență între se va scufunda și va fi scufundat. Vreți studiu aprofundat? Luați interlinearele și cercetați-le. Mie îmi vine greu să cred că Ioan era la Iordan, că îți dai seama că oamenii ăia nu veneau organizați. Veneau la Iordan și ajungeau acolo la Iordan, care mai de dimineață, care mai după amiază, doar nu stătea ăla în apă până la brâu și boteza de dimineață până seară, că îl mâncau pește aia din Iordan de tot. Când eu m-am dus să mă botez să mă scufund la Iordan, erau niște pești, uite, cam așa de mari în Iordan. Nu erau pirania. Erau niște pești, uite, cam așa de mari. Ar fi fost bine să fie pirania. Când te scufundai, te mâncau, scăpai. Și au venit la picioarele mele
Dar mulți! Zeci de pești erau la picioare și uite așa făceau. Mâncau pielea moartă de pe picioare. De la genunchi în jos, știi cum erau? Uite așa. L-ar fi mâncat de tot. Păcatele. L-ar fi mâncat de tot și ar fi trebuit să-și pună Ioan picioare de lemn când intra în Iordan să boteze tot timpul acolo. Nu, deci este o absurditate. Această pretenție că un om nu se poate scufunda singur este o pretenție a unui popă prost. A, da, știu de unde vine. De la botezul pruncilor, pe care nu l-a poruncit Domnul Hristos, care nu se regăsește în Sfânta Scriptură. Cum să-i spui unui prunc să se boteze singur? Normal că are nevoie de Sfântul Părinte să-l scufunde. Și mai are nevoie și de un naș, că e atât de mic și de incompetent copilul ăla, încât îl întreabă pe naș, te lepezi de Satana, iar nașul zice, nu pot, părinte, că am copii cu ea. Adică absurditatea situației în care se află creștinismul de astăzi. Îl întreb pe ăla dacă să pocăiește în locul ăstălalt. Ce e asta? Zice, eu vreau un scufundător, zice Teodor Herena. Herena, bun lucru vrei. Numai fă cât mai repede lucrul acesta să nu fie prea târziu. Scufundă-te în apă. Cum necum, fă-o. Pentru ce? În numele Domnului Hristos și prin credința aceasta pe care o ai în ea. Deși eu sunt liber în gândirea și simțirea mea vis-a-vis de scufundarea, de botezul acesta pe care îl explic și îl propovăduiesc. Deci nu avem nimic împotriva cuiva care are nevoie să fie ajutat de cineva, sufletește sau fizic să fie scufundat în apă. Numai să facă lucrul acesta. Referitor la întrebarea lui Mitoacă, Domnul a zis, după principiul Dorinei, modelul nostru, Domnul a zis, dacă eu, Domnul și învățătorul, spălarea picioarelor, da? Eu, Domnul vostru și învățătorul vostru am făcut așa și voi sunteți datori să faceți. În 1 Corinteni 15:29 ni se arată că erau unii care se scufundau pentru cei morți. Care luase chiar mai în serios decât toți cei care au, eu știu, obiecții asupra cine te scufundă. De ce luase atât de în serios treaba asta? Eu m-am întrebat adesea. Și vedeți ce spune aici? Tot așa este reflexivul. Ce se botează pe ei. Ăsta e sensul, da? Cei care pe ei înșiși se scufundă pentru cei morți